Bună, sunt Mădălina Craiu, o joc pe Cristina în serialul Rux și vă invit să-l urmăriți pe HBO Max. Nu știu ce fac, de tot timpul ajung într-un punct în care mi-e rău. Iarăși viața mea pare a fi distrusă. Cum ajung de fiecare dată aici? Cristina Rosu, jurnalistă. Am o emisiune pe Panoramic TV. Cristina pornește de pe această poziție de personaj excesiv, beții, nopți nedormite, tot felul de povești toxice. Îmi place că nu rămâne pe această linie și că în cele din urmă începe să-și dorească lucruri pentru ea și începe să vrea să spargă acest ciclu toxic din viața ei. Mă rog, reușește în măsura în care o și ajută universul de la un anumit punct încolo, nu mai ajută. O ajută scenaristul. O ajută scenaristul să întâmpine niște blocaje. Vrea să trăiască după propriile reguli, ea mușcă din viață și nu se gândește în capul cui cade o firmitură. O picătură de alcool n-ați ține, frate, și voi în frigiderul ăsta. Și genul ăsta de personaj întotdeauna va ține spectatorul agățat. Te va face să te simți chemat la a trăi mai liber. E genul ăla de personaj pe care vrei să-l vezi în orice serial. Mi-a trecut. Mersi. Te-ai eliberat de prejudecăți sociale, de convenții? Și de proști.